Hello! Astăzi am primit un super colet. Nu doar că este un super colet, conținutul lui este extra super wow. De ce? Pentru că voi știți că pe mine mă pasionează foarte mult tot ce înseamnă sănătate. Și întotdeauna caut cele mai bune soluții ca să-mi ajut organismul să fie ok. Prin urmare, am așteptat foarte mult acest aparat care se află în această cutie pe care o voi desface în acest video, pentru că noi ca oameni avem nevoie de două lucruri esențiale: aer curat și apă curată sau apă sănătoasă. Și lucrurile astea nu se găsesc chiar așa oriunde. Trăim în București, Bucureștiul este un oraș foarte aglomerat, cu foarte multă toxicitate. Apa pe care o consumăm de cele mai multe ori nu este pe atât de sănătoasă pe cât se dorește să credem noi că este. Și sigur, în căutările mele fantastice, am ajuns la o prezentare. Și a fost momentul zero din nou pentru mine, pentru că am realizat cât de puțin știu și cât de multe lucruri aș putea face în continuare pentru sănătate. Este cel mai important lucru. Odată ce ești sănătos, poți face foarte multe lucruri. În momentul în care îți pierzi sănătatea, puține lucruri te mai pot ajuta. Sunt de principiul că îmi place foarte mult să-mi ajut corpul cu lucruri naturale, cu lucruri de foarte bună calitate. Evit pe cât posibil, în proporție de 99% evit medicația, o iau doar dacă se poate, dar am constatat în ultimii ani, în ultimii 7 ani, ca să fiu mai precisă, că stilul de viață, felul în care te hrănești, felul în care îți ajuți corpul, ajută enorm, enorm. Poți investi niște bani cu cap, astfel încât să nu trebuiască să consume acești bani, care nu sunt puțini, pe medicație. Bun, toată lumea știe povestea mea, nu o să o reiau acum, însă acest aparat este un must-have în casa oricărui om. Oricărui om care vrea să fie sănătos. Fie că aveți bebeluși, fie că aveți bătrâni în grijă, fie că vreți voi să duceți o viață liniștită și sănătoasă, ăsta este aparatul pe care trebuie să-l aveți în casă. Fără doar și poate. Toată lumea a auzit de apă alcalină. Nu știu dacă ați auzit de apă Kangen, dar japonezii sunt recunoscuți, sau în Japonia este recunoscută apa Kangen, este folosită în medicină, are foarte multe proprietăți, foarte multe proprietăți benefice. Le vom enumera și pe acestea, însă ce vreau să vă spun este că toți ar trebui să facem un pas conștient către sănătate și către o sănătate pe care ne putem permite și ne putem susține înainte să fie prea târziu. Este mesajul pe care am încercat să-l spun de fiecare dată. Este foarte important să fim conștienți de prezent și să conștientizăm că sănătatea, odată pierdută, foarte greu se recuperează. Dar nimic nu este imposibil. Eu vă sfătuiesc să rămâneți alături de mine în acest clip în care voi face un unboxing. Aparatul a venit din Germania. Bine, cunosc aparatul pentru că, după cum vă spuneam, am fost la o prezentare. Am văzut o prezentare și pe mine mă pot convinge cu lucruri bune doar dacă ai suficient de multe argumente pe care le poți susține și le poți dovedi în favoarea obiectului sau serviciului pe care îl vrei să mi-l vinzi. N-am găsit. Super. În cazul acestui aparat, astea sunt datele aparatului, că aveți instrucțiune de instalare. Revenind, am spus că nu am găsit absolut niciun motiv pentru care să nu investesc bani în acest aparat. Îl testez de ceva, am acasă deja, îl testez de ceva vreme, am vrut să fiu sigură. Nu sunt om necredinciosul, dar na, mai bine să fiu acoperită. Firma care comercializează aceste aparate a fost foarte amabilă și mi-a pus la dispoziție pe o perioadă destul de lungă aparatul ca să văd pe propria mea piele
cât de importantă este apa aceasta și cât de multă sănătate aduce organismului. Nu este așa de simplu să și vorbesc, să și desfac această cutie care este atât de grea și prinsă încât o să-mi ia jumătate de video să desfac cutia. Ta-dam! Ia, super, e cu susul în sus. Să-l punem cu susul în sus. Ta-dam! Minunat! Apă Kangen la mine acasă. Numai bună de băut. Foarte important, foarte important să bem apă curată și apă cu proprietăți benefice. Am urmărit, desigur, ca orice curios, foarte multe informații, foarte multe materiale pe YouTube vis-a-vis de această apă și se pare că în Japonia este folosită și în medicină foarte mult, tratează foarte multe boli. Eu zic să le prevenim în loc să le tratăm. Eu, prin urmare, am spus că asta este ce trebuie să fac urgent. Ah, super! Are și un test de pH. Apa alcalină, pentru cei care nu știu, are un pH ridicat. Măsurabil de altfel, cu acest mic test. Apa alcalină este o apă foarte benefică, este o apă care ajută organismul să proceseze mai ușor și să supraviețuiască mai ușor tuturor lucrurilor pe care le mâncăm. În general, pH-ul lucrurilor pe care le ingerăm este acid. Apa alcalină vine și compensează treaba asta. Bun, avem un set de instrucțiuni în japoneză. Probabil că sunt și în engleză, dar la prima vedere sunt în japoneză. Încă un manual. În principiu am înțeles cam ce face acest aparat. V-am spus că îl folosesc pentru că mi l-a oferit să-l testez. Super, văd că are și un kit. Ok, super, un CD cu instrucțiuni. Pentru cei care mai au aparate în care pot introduce acest CD. Minunat! Primul lucru care mi-a atras atenția în prezentarea de care vă spuneam a fost un test al apei. Foarte interesant. Această soluție vă ajută să vă testați și voi acasă. Dacă nu știți să faceți asta, vă invit la o discuție cu mine one-to-one. Vă povestesc mai multe despre această apă. Vă invit și la centrul Kangen să vă facem o demonstrație, dacă nu vreți să mă credeți pe mine pe cuvânt, deși în general spun lucruri pertinente și sunt cunoscută a fi un mare susținător al sănătății. Sunt tot felul de obiecte pe care personal nu știu să le asamblez, totul meu o să facă o treabă minunată asamblând acest aparat. Eu vreau doar să vă arăt. Vă arăt tot o mică piesă, dar curiosul din mine să vadă tot. Da. Așa. Pam, pam. Scot imediat și pentru voi să-l vedeți. Doar că îmi trebuie un pic mai mult loc aici. Da. O să vă povestesc despre treaba asta imediat. Sper în acest clip să am suficient de mult spațiu să fac asta. Nu e chiar așa ușor pe cum m-ați putea crede voi. Dați-mi voie să mă chine puțin. Gata. Victorie! Am reușit să scot aparatul. Care arată? Așa. O să-l montez imediat și o să vă arăt cum funcționează. Gata, l-am montat. O să vă povestesc câteva lucruri importante despre felul în care el funcționează. Vreau să ating niște lucruri pe care trebuie să le știți. Apa de băut alcalină pe care o produce acest aparat are un pH de 9,5. Este ceea ce trebuie să bem noi ca apă în fiecare zi.
aparatul totuși face mult mai mult decât atât. Nu este doar, nu face doar apa pe care noi trebuie să o bem, ne face apă pentru orice. De exemplu, face o apă cu pH de 7. Pentru lăpticul bebelușilor sau dacă avem nevoie să luăm pastile, este o apă specială pe care trebuie să o folosim. Dacă vrem să gătim cu această apă, există o apă specială cu pH de 9. Dacă vrem să facem cafea sau să bem ceaiuri, folosim apă cu un pH de 8,5. Doamnele pot folosi o apă de beauty cu un pH de 6. Și nu în ultimul rând, un lucru foarte important, mai ales în contextul COVID, este această apă cu pH 2,5. Este o apă acidă, care are foarte multe proprietăți în dezinfecție. Este folosită în spitale, în Japonia, ei dezinfectează cu această apă, are foarte multe proprietăți benefice, deci puteți dezinfecta cu ea dacă aveți o rană, dacă aveți tot felul de lucruri pe piele. Este o apă foarte bună, se folosește în scop medicinal și nu doar atât. De exemplu, eu mai fac niște miști lucruri, am încercat și am văzut că merge foarte bine. De exemplu, dezinfectez carnea pe care o iau de la magazin și despre care nu am neapărat o părere foarte bună, dar dacă nu am încotro, mai cumpăr și din comerț și atunci îmi dezinfectez alimentele cu această apă acidă. Dar ca să înțelegeți mai bine ce vreau să vă spun, o să vă fac și un mic test. Nu vreau să vă țin foarte mult, să testul este important. Eu aveam un filtru de apă acasă, o să opresc acum. Aveam un filtru cu osmoză inversă, este cel de aici. Osmoza inversă este foarte bună, numai că ea reține filtrată și minerale, cele care sunt bune pentru noi. Lucrul care este, nu este neapărat de dorit. Pe de altă parte, cu toții suntem familiarizați cu apa din comerț, că na, toată lumea cumpără, toată lumea folosește. Însă vreau să vă întreb ceva. V-ați uitat vreodată ce conține? Am aici o sticlă de apă, n-are importanță firma, toate sunt aproximativ la fel. Dar eu recunosc, spre rușinea mea, că nu m-am uitat niciodată ce conține apa asta, că nu este doar apă. Are foarte multe lucruri, inclusiv bicarbonat de sodiu. Bicarbonat în apa de băut, ce pot să zic? Nu știu. Haideți să facem un test. O să facem un test de pH. Am 3 pahare aici. În primul pahar o să pun apă Kangen, adică apă alcalină, cu un pH de 9,5. Deci în primul am apă Kangen. În al doilea o să pun apă de la aparatul meu cu osmoză inversă. O desfac acum, da, este sigilată. Apă, o plată din comerț. Bun. Folosesc și acest mic test de pH pe care l-am primit împreună cu aparatul. După cum puteți vedea, acesta este o schiță a pH-ului. În partea stângă avem un pH acid mic, în partea dreaptă este un pH mai mare, adică avem apă alcalină. O să pun acum în primul pahar în care am apă Kangen. În al doilea pahar am apă de la aparatul meu cu osmoză inversă. În al treilea am apă, mă rog, apă plată din comerț. Apa se colorează imediat. După cum vedeți în imagini, în primul pahar pH-ul este undeva între 8 și 9%. În al doilea pahar, puteți sta un pic mai aproape, e undeva la 6. Și în apa Bucovina avem între 6 și 7. Totuși, în comerț există sau se folosește
un mic truc care include, sau mă rog, da, include bicarbonat de sodiu. După cum vă spuneam, sunt sigură că nu v-ați uitat pe ingredientele unei ape, vă rog să nu faceți asta, să descoperiți ce minuni bem noi în fiecare zi. Există un mic truc în care putem să păcălim apa și o să adaug în apa aceasta niște bicarbonat. Să vedem ce se întâmplă. Ce părere aveți? O să adaug și în cealaltă. Un pic de bicarbonat de sodiu și după cum vedeți, ca prin minune am făcut o magie și ca prin minune, apa mea din acidă a devenit instant alcalină. Ceea ce este evident ceva nesănătos, dar greu de înțeles și greu de știut dacă nu te uiți, că nu te uiți, să recunoaște, nu se uită nimeni pe lucrurile astea. Acest aparat se mai numește și aparat miraculos, sau apa pe care o face acest aparat se mai numește și apă miraculoasă. Nu are întâmplător această denumire și vă recomand cu mare căldură să încercați măcar o dată să vedeți diferența între apa normală și apa pe care o face acest aparat. Până data viitoare, v-am pupat!